Cristina, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratorii necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate atât prin sesiuni online cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă fără să cunosc subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi tot în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cum este spațiu? La Să înălțime. Bun. minunat. Ne activizăm protecția noastră. 1, 2 și 3. Tema investigației de astăzi este egoul. Te conectezi la 3, la toată informația legată de ego, 1, 2 și 3. Ok. Creează informația. Este egoul o entitate, un Nu. proces sau o tensiune energetică în câmpul conștiinței? Sau o tensiune cum? O tensiune energetică. Este egoul o entitate, un proces sau o tensiune energetică în câmpul conștiinței? Cel mai asemănător ar fi ca un spirit, ca o pasăre phoenix mm, perceput ego. Nu este prima variantă. A treia, s-a numit urme. Poate să fie proces, fiindcă e vorba de a crește, de a renaște, de a fi înflăcărat. Dar e mai degrabă un spirit, nu e o entitate. E o parte din tine, ego. E cunoașterea acumulată dintr-o viață. Nu neapărat filtrată de bine și de rău. E toată cunoașterea ta, persoana pe care ți-ai făcut-o, imaginea, pe care tu o iei și la un moment dat o alchimizezi. Uh, Câteodată este într-adevăr folosită de entități, pusă în karmă, dar tot este informația ta, mm, face parte din tine. Uh, Și cumva, în felul ăsta, prin structura asta a ego-ului, crești tu ca spirit. Este antipodul cu care trebuie să lupți pentru a te schimba, a-ți mări conștientizarea. Nu e să te lupți. Lupta, într-adevăr, sau ce este perceput a fi în luptă, e doar o neînțelegere, dar e un impediment introdus de altcineva în ego. În mod normal, n-ar fi trebuit să fie niciun impediment, nicio lecție, mm, nimic dureros, sau cel puțin ce percepem Mhm. noi a fi durere. Din contră, cu ego
e atât de doritor să fie maleabil, să se întrepătundă prin orice neînțelegere, să aducă la suprafață orice aspect neînțeles. Are și aspectul ăsta de apă, chiar dacă el e foc, cumva de a aduce la suprafață din cum trece un râu și când e apă mare e să aducă, să întoarcă pietrele cumva. Dar e o forță foarte mare a ta. Ce este impediment, ce este calecție, este dat de entități pe structura sistemului. Filtrele puse să nu înțelegi și programele ce te înconjoară, fizicalitatea. Iar ego introdus într-o fizicalitate într-un corp, mm, în sistemul lor nu e cea mai bună combinație. Dar în alt sistem liber ar fi o combinație foarte bună, aduce la înțelepciune. Scanează. Care este forma geometrică primordială a structurii egoice în dimensiunile subtile? Primul care vine este un punct, ca și nașterea. Și mai departe, e ca e spirala, o spirală, dar are o linie dreaptă înăuntru, cumva e o scară, Un ax. dar, da, și o linie dreaptă înăuntru ei. Ok. Ce informații mai primesc este că aici, pe pământ, din cauza împărțirii a geometriei implantate, deformate, ego-ul ăsta are tot felul de fețe percepute de noi, dar nu sunt fețele tale, sunt fețele entităților, sunt programe. E ca și cum ei au dat găuri în structura ta și pun tot felul de fețe acolo. De asta ai morțile respective a ego-ului, zguri prin care ei se hrănesc, sorb cunoașterea și cumva trebuie să o iei de la început ca lecție, să o integrezi mai bine. Dar de fapt ei ți-au luat cunoașterea în momentul în care era să fie alchimizată, da? De pe punctul de a fi adusă în lumină. Și atunci tu ești ținut în sistem. Și de asta apar cumva, pe lângă simbolurile astea pe care le-am văzut, structuri cum ar fi cele din tetragramo, cuvântul ăla lung, de-a lui Iahve, cum a împărțit lumea. Tetragrammaton? Da. Care este frecvența vibratorie specifică a egoului, care îl diferențiază de frecvența sinelui superior? Individualitatea, dorința de a cunoaște în fragment, de a te dezvolta tu. Aia ar fi individualitate, libertate, desprindere, e ca și cum pleci de acasă când ai 20 de ani, 18, vrei să experimentezi tu, te desprinzi de familie. Dacă îmi dai altă scară de valoare sau alt raport, ceva de care să la care să mă raportez, ca frecvență, în afară de emoție sau emoția e ok. E ok emoția. Libertate, înțelegere, cunoaștere. Cele mai înalte emoții vibraționale.
Da, astea erau cele mai înalte. Eu m-am dus pe partea binelui, Mhm, mhm. pe aspectul pozitiv. Și Ok, dacă ne să mai mă uit, coborâm, practic să văd și sistemul unde a putut ei să se moveze, nu? Ca entități de mhm. moment ce... Ok, cumva ego când își pune capul prea adânc în cunoaștere, nu mai vede ce este în jur, este prea prins în acel aspect. Și nu pleacă de acolo până nu cunoaște fiecare aspect, până nu răsturnat fiecare pietricică și o da la o parte tot. Pe o parte, e o metodă foarte bună de a aprofunda cunoașterea, dar în același timp poți să fii prins, adică poți să le livrezi pe desubt lucruri care nu sunt de folos. Și el, până nu are imaginea generală, nu o să înțeleagă că, de fapt, nu i-a fost îndeajuns. Și atunci poți să strecoare pe sub el, cumva, aspecte de genul. Și pe urmă, înainte, cum am zis mai înainte, înainte de a avea imaginea de ansamblu, de a duce totul la suprafață, îi se fură acele foi și cumva o ia de la început. Și aspectul, dar nu are un aspect negativ. E negativ înțeles de noi aici din cauza suferinței pe care o simțim. Nu ego ne face, nu aspectele lui ne face să simțim lucruri neplăcute, ci filtrele de aici, neînțelegerea filtrului, a cine ești tu, conștientizarea. care a... Ah, ok, stai, Mhm, scuze. mhm, mhm. M-am conectat și la altceva. Nu m-am mai raportat la ego uman, m-am raportat la ego spiritelor ăstora care au căzut în vibrație și au Mhm. început să fie tot felul de entități din cauza lor. Ah, și de unde a apărut de aici, practic, mândria și tot sistemul nostru de 7 păcate, planete, Mhm, demoni. mhm, mhm. Ok. um, ok, e ca și cum tot ce a lăsat ei în urmă, inclusiv lenea. Că entitățile ar fi făcute și din lene, în sensul că ego-ul lor nu mai terminat treaba, ei nu mai terminat treaba, acele spirite care le-au lăsat în urmă toate umbrele astea, nu mai terminat treaba să conștientizeze tot. Și-au lăsat lucrurile în drum și ei și-au văzut mai încolo de treaba lor, cumva. Și acele aspecte s-au transformat în ce avem noi astăzi, entități, demoni și așa mai departe. Doar anumite entități, nu toate. Ăștia care de obicei sunt foarte cruzi. Da. Deci sunt și ego-uri care nu sunt chiar atât de curioase pe cum cele inițiale la care m-am conectat. Sau cine știe, să mă conectez eventual într-o altă sesiune pe să văd de ce anume, că poate au avut circumstanțele lor, acele ființe. Dar de aici, din punctul în care privesc, că așa pare că s-au grăbit, au fost leneșe. Care a fost momentul cosmogonic al primei scindări care a generat conceptul de eu separat? Aici, pe planeta Pământ, cine ajută pe noi? Da. Ca informație,
Ok, ok. Ca program insuflat de entități, în momentul în care au ales acei preoți, acele capete de guvernare, prin care au pus tot felul de programe, prin acel program de salvator sau de ființă specială, de ales, de uns, aici, doar, doar pe planul nostru, de 3D. Egoul se ancorează preponderent în corpul mental, în cel emoțional sau în punctul de asamblare al percepției. Ce chestii se plimbă într-un fel. Se plimbă de jos în sus, gen, da, se plimbă pe tot sistemul tău, pe chakre și așa, pe înțelegeri, pe planul înțelegerii tale, dar deasupra ta sau deasupra înaintea ta este un triunghi și în cele trei colțuri se află, într-o măsură mai mare sau mai mică, ego-ul se plimbă. Și, ok. Da, mai este folosit și sistemul karmatic, în sensul că poți să-ți fie calculat ego-ul să se plimbe sau să înțeleagă într-un anumit fel în funcție de karma și contractul tău. Adică poți să-ți fie blocat pe un anumit centru și să ai o viață, de exemplu, nu știu, plină de destrăbălare, desfătări, dacă e blocată pe primele trei chakre, fiindcă karma, contractul specifică ca tu să experimentezi, de fapt să înțelegi, să ai mai multă cunoaștere a acelor aspecte. Sau din contră să fii un intelectual și să nu înțelegi ce înseamnă compasiunea, să nu te conectezi cu oamenii prin inimă, să stai doar în câmpul mental, să fie doar acolo ego format. E un mecanism mai mult guvernat de arhoni aviari. Aș fi pus un fel, nu ca un fel de stea deasupra ta, cumva. Um, Asta din cauza că am văzut asta din cauza că m-am dus la cei care au Mhm, ego pe câmp mental și l-am văzut deasupra cumva ego, dar dacă, de exemplu, în câmpul sexual ego, atunci se manifestă ca și leu, ca puterea în cartea tarot sau ca mhm. forță sexuală, dar e în tine, jos. Își construiește egoul mecanismele de apărare din fire de timp cuantic cristalizat. Ok, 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 ok. Da, da, pentru n-are timp el. De asta, cumva, în momentul în care conștiința se afundă, folosește ego, de fapt, instrumentul de dezvoltare, de creștere, când se afundă, nu are timp și spațiu și se poate lucra în profunzime foarte mult, din cauza că toate informațiile de care are el nevoie sunt așa împrăștiate și atunci nu ține cont de timp și spațiu, decât doar în perspectiva atunci când suntem în corp. Și când ești în corp, tot așa, prin ego,
prin ego, dar ego nu mă refer la egoism, la partea aia de încăpățânare, mândrie, ci prin ego, partea de individualitate, de ce am Eu, spus mai înainte, da, de a fi, accesezi tu cuantic suprasinele și toți timpii, toate evenimentele de care ai nevoie prin el. Fiindcă, e o chestie asta, e o chestie foarte drăguță. Um, Tu ca om, în viețile trecute, îți menții personalitatea. Deci cam cum ești tu ca persoană acum, ai să te recunoști în viețile trecute. Structura ta rămâne la fel, doar percepțiile, nu știu, diferă cumva. care este principala diferență funcțională între un ego sănătos și unul distorsionat? Ok, când ai distorsionat, de fapt, foarte multe frecvențe puse acolo, cum să zic, mai degrabă ar fi un Stargate ego ăsta. E ca și cum e un centru de comandă și tu îți pui frecvențele a ceea ce vrei să experimentezi și o să-ți dea rezultatul. Dictator? Mm, nu, nu, că nu-ți dictează. E parte din tine, un mecanism. Dar deci, când ai un ego mm, distorsionat, îl văd de fapt manipulat de demoni, de acele entități de frecvență foarte joasă. Cumva au adus ele în acel portal, în acel sistem al tău, frecvențele respective, ca tu să vezi realitatea într-un anumit fel. Te provoacă. Da, e ca și niște lentile foarte, foarte murdare. În deci ego distorsionat, dar e provocat de acele frecvențe. Dar nu s-ar putea întâmpla în felul ăsta decât dacă tu undeva nu ai fost atent și n-ai avut o conștientizare, n-ai permis într-un fel sau altul, n-ai dat un accept. Din cauza că ai avut o dorință. La un moment dat ți-ai dorit să înțelegi un anumit aspect și realitatea din jurul tău o zis, da, stăpâne, și ți-a creat acel aspect, numai că nu ai avut în vedere mai multe aspecte și o intra și o entitate. Două, trei, cât ai permis. Din perspectiva sufletului care a traversat multiple vieți, ego-ul este un dar evolutiv sau o capcană necesară? Mhm. Eu prisma sufletului e dușmanul numărul unu. Mhm. Ego. Fiindcă, Dar este necesar? din prisma sufletului, Da. nu, Mhm. nu. Sufletul ca mecanism e făcut așa ca să accepte, să ajungă cumva la acea stare în care iubește tot, dar este foarte naiv. Acceptă tot, să fie purtat doar în euforia de a fi. Ego e ca și mintea, cumva, se comportă că îți mai tragi două palme, gen, la sufletului. Și programat sufletul să nu accepte conștientizările. Mai mult de două palme, da? Deci e programat să stea așa, viață după viață, în starea de a fi și de a fi ordonat.
cumva programat de entități, sufletul. Cum se manifestă egoul colectiv al umanității? Ca o entitate egregoră, separată de egourile individuale? Nu e controlat ego umanității. E Nu, e controlat. foarte controlat. Mm, mm, nu, nu, nu. Ai, plin de conflict, de voci care se contrazic. Și în momentul de față are o nuanță de intelectual, e mai mult masculin decât feminin, și are nuanțe de dictator. Ce anume moare cu adevărat în momentul morții fizice din structura egoului? Ce se reciclează? Mă face curioasă să văd. Ce purtăm cu noi din multe încarnări? Ce aducem? Ok, bagajul de cunoaștere îl purtăm. Da, de exemplu, ce chestie? Îți este fragmentat până și ego dintr-o viață în alta când treci, în funcție de ce programe ai, de ce contracte, ți se fragmentează mai mult sau mai puțin partea subliminală împreună cu sufletul, împreună cu ego. La suflet poți să-ți adaugi sufletul altuia, sufletul unei entități, adică programul entității respective, fiindcă sufletul, pentru cei care nu au ascultat sesiunile trecute, este un mecanism făcut de entități dat nouă, după care este scos, este lăsat de noi aici, nu este luat după ce plecăm. Ei folosesc sufletul ca mecanism de alchimizare, de transformare a universului. Este un dispozitiv pe care ei îl folosesc energetic pentru a crea navele, pentru a crea foarte multe sisteme. De asta, gen, dacă o anumită navă are nevoie de o anumită baterie, de un anumit element, poți să îl bagi într-o persoană, să capete acele programe energii și schimbat. Cumva ei pot să-ți blocheze în funcție de contract, să te fragmenteze și ego și să-l blocheze. La un moment dat, da, te întregești sau te întregești tu, dar trebuie să ai o conștientizare mare încât să-l cureți. Dacă nu vine așa cu impurități, cu aspecte neînțelese, neîntregite, ai nevoie de ceea ce consideri tu timp de înțelegere, fiindcă nu-ți amintești total cine ești și că poți să integrezi, uite așa, într-o fracțiune de secundă totul. Și până și acea fracțiune de secundă percepută de noi la un alt plan sunt milenii, de fapt, fiindcă trăim pe mai multe planuri. Și acum, întrebarea de la gen, după ce ești de tot, îți iei ego cu tine. Poți să-l lași aici, de exemplu, dacă la un moment dat ai preferat să colaborezi cu niște entități și să iei un ego de-a lor, poți să lași aspectele astea aici. Cum fac unii maestri, în mele înălțați, își lasă anumite aspecte ale ego-ului aici, ale filtrelor din ego. Cu care scop? Așa, restul se întoarce în ființa ta ca un cod.
și nu mai faci parte, nu mai e separat, ești tu ca conștiință întreagă. Și în plus că nu ai nevoie de separarea asta de aici când ești parte subliminală. Îți menții doar atât cât trebuie încât să știi că ești separată, dar totuși întreagă, care experimentează în sursă. Pentru ce își lasă aceia așa numiți evoluați? Ego în urmă. Ok, primul răspuns vine că pentru că așa li s-a zis, a fost parte din înțelegere, că nu au acceptat să conlucrezi cu ei. Faza a doua al căruiva program, da? O altă fază. Da, e ca și cum devine programul Pasăre Phoenix pentru ei, dă o parte din aripile, dă o parte din penele lui aripilor din sistem. Un, Ok, Mhm. scuze, au mai venit o informație din cauza că conștiința, partea subliminală, e conștientă de faptul că acele entități, programe, lumea, tot ce este în jur, evoluează, se expandează, nu evoluează, Mhm. se extinde. Și atunci informația lui, el o are tot timpul, dar îi practic lasă o copie, se extindă totul împreună. Nu că ar fi darnic, că nu dă ceva de la ea, ci pur și simplu ca și cum informația este peste tot. Iar cei care sunt mai puțin, nu norocoși, care nu o văd sau nu cum să o acceseze, o accesează în felul ăsta, având în fața lor. Unde se stochează identitatea de sine în perioada dintre două încarnări, dacă ego-ul este temporar? Ce este temporar este acel ego care este influențat de către mândrie, de către gelozie, de câte o motivație din asta din spate. Că asta e în funcție de contracte, karme și altele. Ok, informația vine că la picioarele părții subliminale. Are legătură cu umbra. Ce chestii tare. Um, Cumva e asociată cu umbra ta, gen dacă ești în fața soarelui, umbra o să fie într-un Însă, fel sau altul. mhm. Și atunci e la picioarele tale stocată. Ce chestii tare! Până și la ritualurile astea de înmormântare îți blochează tălpile într-un fel sau altul, tocmai din cauza asta că îți influențează ego-ul într-o formă sau alta dorită de ei. Și până și ritualurile alea când se apleacă la picioarele unui om bătrân, ca să iau binecuvântare, se smerește sau respect, din respect, are legătură cu ego. Te apleci la ego-ul lui, nu? Da, Îl alimentezi. sau să lași, da.
Care este compoziția subtilă a lipiciului psihic care menține conștiința identificată cu gândurile? Care este compoziția chimică? Sau cum? Compoziția subtilă. Subtilă. Mhm. Se poate și chimică, dacă Dacă m-am uitat la proton, mă gândeam cum să explic legăturile astea de aici. Uh, nu mă gândeam, înțelegi tu. Repetă, te rog, întrebarea. care este compoziția subtilă a lipiciului psihic care menține conștiința identificată cu gândurile. Ok. Ceva de genul că în momentul în care tu te identifici cu gândurile primite care nu sunt ale tale, ego capătă o anumită nuanță, o anumită față în ei programele respectiv. A, în acel stadiu e gol, ești un vas neacoperit, poți să vină Să orice arunce frecvență. da, să arunce fiecare trecător câte ceva. Da, da, efectiv. Iar în momentul în care tu conștientizezi că tu nu ești gândul tău, nu ești gândul care vine, ci ești cel care observă, atunci ego devine o armă, un cuțit, ceva de care te ajuți spre o anumită direcție. Devine acea forță, câmp, care menține o anumită structură ordonată de tine. Subtil ar fi voința, că cumva, chiar dacă nu ai conștientizarea acum, dar ai voința de a menține dorința cu încăpățânare, așa, de a avea un lucru, de a conștientiza un lucru, de a ajunge, cumva, drumul o să se manifeste cum vrei tu. Nu o să mai primești acele gânduri, chiar dacă nu ai conștiința necesară, tocmai din cauza că ai avut voință. Da. Dar în momentul în care ți-ai dat voința, ți-ai dat puterea, atunci toată lumea se plimbă cum vrea la tine, în cap. Cum folosește ego-ul dialogul intern, continuu, ca pe o mantră de autohipnoză și menținerea separării? Cum folosești sens voit, exemple, sau în mod inconștient, cum ar veni că repetăm cântecele, Da, programele neauzite și le facem o viață de calvar. Deci, pe mod inconștient, gândul sau ce vine în vasul tău, uh, o să fie tulbure. O să fie în funcție de ceea ce repeți. Dacă repeți că nu ești bun de nimic, o să vezi că nu ești bun de nimic. Tot ceea ce vine în capul tău, tu o să crezi ca fiind ca fiind al tău. Și aici credința este cheia, fiindcă crezând acel lucru, îți creezi realitatea. Ai să observi doar acel lucru și se manifestă pe toate planurile până ai să fii prins cu totul, până și după moarte ai să fii prins în acele frecvențe. De la un cântec repetat când erai copil, la predona, da. program, da, la cântecele bisericii, ca orice este repetiție, este program pe care tu îl implementezi în tine. Și în modul că atunci când este pus un program conștient, este gol. Este gol, adică nu auzi nimic. N-auzi nimic. Nimic, nici o voce de altcuiva, nimic. E Eu sunt liniște totală. lumină, eu sunt iubire, eu sunt sursa.
Da, adică auzi ceea ce spui tu, fiindcă tu Mhm, repeți, tu alegi să ai acele, dar în rest nu ar trebui să auzi nimic, e gol, ești doar în existență în prezent. Uh, Când repeți conștient, creezi acel lucru conștient, dar îl creezi cu intenția să aduci mai mult din acel ceva în viața ta sau să îți faci frecvențele. Te pui, acum nu mai sunt la muncă, acum sunt cu familie, deci mă setez să fiu mai iubitor. mhm. Sunt plin de iubire. Care este mecanismul ocult prin care ego-ul fură lumina atenției de la observatorul sine și o direcționează către lumea exterioară? Ok, ca răspuns ce primesc toate ritualurile pe care le face biserica și masonii sau ceilalți, conforă umbra. Știi ritualurile alea în care, de exemplu, când se face o preoție, când se călătorește cineva și se face o umbră așa și se fură umbra, de fapt se face o separare și introduce un alt program, atunci asta primesc ca răspuns pe ceea ce ai zis. Mai repet o dată, totuși. Care este mecanismul ocult prin care ego-ul fură lumina atenției de la observatorul sine și o direcționează către lumea exterioară? Ok. Ca program inițial vine proiectul Adam și Eva. Ca program inițial, ca sistem, fiindcă un sine, un ego, ca să se detașeze, să fure și apoi să se creeze în exterior, înseamnă că are un program de aici Mhm, greșit, mhm. din încarnare, din 3D. Și ca răspuns a venit proiectul Adam și Eva, ritual. Ceea ce se zice că un fel că a mâncat mărul, că a primit focul. Mm, Atât primesc ca răspuns. Există un centru energetic unde ego-ul își are tronul de control, o chakra. Nu, nu, nu are un centru de control. Cel de aici, dacă te referi la, de exemplu, la programul măștilor pe care le implementează ei, ai în pământ ca forțe. Tot urcă și coboară pe arbore, pe înțelegerea ta, pe picioarele tale, dar se duce în pământ. Poți să-i consideri șerpii aia din cazane care urcă umbrele iadului. Care este natura specifică a undei de șoc pe care o primește ego-ul când este confruntat cu adevărul care îl contrazice? Ok. Uh, Pe de o parte se simte ca și cum ar fi o explozie nucleară, că e desfințat, așa că e lăsată în urmă
un schelet, o umbră pe un perete. Um, pe partea așa se simte cumva. Dar în același timp e foarte eliberator când e lovit de adevăr. Dar nu e lovit de adevăr, cât e lovit de înțelegere, alchimizare, momentul ăla de alchimizare, de aha, Este dureroasă alchimizarea? nu, nu, simte pentru om, simte cumva, dacă are programele alea de mândrie, de Mhm, mhm. urma să spun, cumva adevărul altuia, dacă este un moment în care gen uh, este un soț care nu și-o dat seama că și-o rănit foarte tare soția, nu a fost atent la nevoile lui și ea îi spune adevărul după atâția ani, cu Verde în uite, ochi. da, este adevărul ei. El în acel moment nu poate să vadă decât faptul că nu a văzut. De asta cumva doare din prisma asta, dar e o parte din adevăr. Adevărul cel mai mare o să-l simtă el înăuntru când o să aibă imaginea completă de ansamblu și are nevoie să treacă cumva, din cauza sistemului în care ne aflăm, prin aceleași lucruri ca să înțeleagă și să aibă epifanii. Dacă este în sistem karmatic, o să fie dureros. Dacă este liber, atunci o să fie doar o înțelegere profundă. A, uite ce am cauzat eu acum câțiva ani soției mele. Și vine cu compasiune, vine cu extindere. Dacă este în karmă, în contracte, o să simt aceleași lucruri, numai că o să fie, nu știu, o să fie prins în alcool și o să bea și o să își distrugă viața. Din perspectivă telepatică, cum se prezintă o reacție egoică înainte de a se manifesta verbal sau fizic? Ok, aici poți să... Cel mai mult vine, adică cel mai mult vine, cel mai dese cazuri sunt cele ale unui ego care nu-i curat, nu cu o identitate că este sursă, că este cunoaștere, ci a unui individ cu o mască post-identități și atunci se simte ca și un atac. Se simte ca și cum omul ăla e de fapt grav rănit și tot ce poate să facă e să atace și să dea acel glod, acea mizerie pe celălalt. Dar de fapt el suferă foarte mult. Ego e rănit. E ca un copil care plânge. Devine agresiv. Mhm. Bine, de exemplu, la politicieni mă uit, la ei ar fi gen că puterea lor, ego și furia lor este dată prin pământ, prin spatele celorlalți se ridică și este atacat pe la spate, individul din față. Puțini sunt, cum ar fi acel bun conducător rus, care atacă în față ca el. El atacă, dar nu are ego ieșit de sub control, ci din control îl folosește ca o unealtă. Îl folosește ca să creeze un câmp, ca să fie atac energetic, îl folosește în mai multe feluri. Bun conducător între ghilimele. Care este codul sursă a dorinței și cum leagă dorința nesatisfăcută conștiința de roata samsarică a ego-ului?
Mai repede, te rog. Care este codul sursă a dorinței și cum leagă dorința nesatisfăcută conștiința de roata samsarică a ego-ului? Mhm. Ok. Pe parte ca un cântec. Ca un cântec. O leagă. Dar nu simt o vibrație rea. Ei, cumva văd din univers venind pe subliminale, ca niște berze, aduse aici, puse pe roată, dar ele vin pe vibrații de cântec ca o dorință respectivă. Abia după ce s-o prinse în realitatea asta, nu se mai află pe roata samsarei, ci se află în burta, în pântecul entităților. Și atunci este amestecat cu tot felul de frecvențe și devine foarte copleșitor pentru el, pentru partea subliminală. Dar cât e în afară, mm, e bine, e ca un cântec pentru el. Și cum leagă ca mecanism, mm, cum îl știm deja, numai dacă vrei să repetăm pentru cei care nu știu sau pentru cei care ascultă prima oară, de mecanism de impunere a karmei, uh, vii și după ce uiți cine ești, bineînțeles ajutat de tot felul de entități de frecvenții, îți este impusă o lecție, o energie, o plată pe care ai făcut-o sau nu, mai fără știință, bineînțeles, fiindcă tu deja nu mai ești în cunoștință de cauză în momentul în care mor pe cineva, nu mai ești tu, ești o altă forță invocată, ești posedat, ești manipulat în toate felurile. Se pune în cărcă fapta, se spune că ai ceva de plătit și atunci intri în joc să plătești la nesfârșit, să dai energie la nesfârșit, să plătești pentru lucruri care nu le-ai făcut. Ego-ul tău este manipulat, ești îmbrăcat în fel și chip de haine, de vibrații, doar ca să conștientizezi, doar ca să ai acea dorință satisfăcută, împlinită, pentru care ai venit. Și de obicei, majoritatea părților subliminale vin aici ca să experimentezi o gamă variată de frecvențe. Dualitatea, înțelegerea profundă, subestimează mm, lumea de aici. Asta nu vorbesc de cei care vin direct sclavi. Auzi? Da. Care este prima acțiune cuantică pe care un adept o poate întreprinde pentru a slăbi câmpul gravitațional al ego-ului? E cel fals, poți să-l consideri, cel care, fețele care nu sunt ale tale, să-l cureți, să-l faci într-o armă, de a refuza gândurile. Primul ar fi element cuantic, o să te faci un stâlp de lumină pentru tine. Bine, vin tot felul de informații ca practici oculte ce se practică pentru Mhm. moartea ego-ului, dar în cazul nostru, a conștientizării raportându-ne la partea subliminală, la sine, la sursă, ar fi prima oară să oprești gândurile, să-ți controlezi gândurile
pas cu pas să conștientizezi cine ești în toate aspectele tale. Să vezi sursa, tu, cine ești. Să dai la o parte entitățile. E cam greu de făcut din prisma unui om normal. Mhm. Așa, trebuie să fii încăpățânat. Adică dacă nu ai în jurul tău sau nu ai dorința necesară, încăpățânarea ta necesară, voința, cam greu să ajungi. O să fii purtată prin toate sistemele, fiindcă dorința te poartă acolo pe unde trebuie să ajungi ca să ai toate informațiile și trebuie să treci pe la ortodox, pe la evrei, prin toate sistemele, ca să aduni bucățică, fragment cu fragment, puzzle, să ai imaginea de ansamblu. Mhm. Mhm. Și fiecare o să ia din tine cât o să poată, din ego-ul tău. Ce înseamnă la nivel alchimic subtil a te opune fără a te opune egoului? Da. Cumva să acționezi ca parte subliminală, ca sine, a, și să recunoști atunci că ego-ul e doar un mecanism, un corp în jurul tău, cumva, un câmp de care te folosești, un instrument de care te folosești ca să înțelegi individualitatea. Um, Cam așa pot traduce. Mhm. Cum acționează din perspectiva metafizică observarea conștientă asupra constructului egoic? Ok, atunci când ești conștient, constructul ego devine, cum am zis mai înainte, doar un câmp, nu-ți stă în cale cu nimic. Poți poate, bineînțeles, împreună cu câmpul mental să acționeze, să te oprească, să-ți creezi tot felul de dinamici când vrei să te joci cu realitatea, să spună că nu, materia este materie, că nu poate să dispară, sau din contră poți să acționezi alături de câmpul emoțional, să cuprindă toată lumea, să extindă și el odată cu sursa. Dar care este diferența crucială dintre a te lupta cu ego și a dizolva? Ego. Mhm. A te lupta presupune să te lupți cu programele sistemului, cu imaginile, credințele false. Să crezi că tu ești acea credință, acea imagine, acel gând. De asta Mhm. lupți, din cauza că ai programele, dualitățile. Când dizolvi ego, e în momentul în care ai cunoașterea, ai opusul, recunoști că nu ești tu acea oglindă, oglindă, adică acea imagine, acel gând. Care este tehnica hermetică de bază pentru a transforma plumbul identificării cu corpul în aurul prezenței conștiente? Ah, da, de conștientizare, cunoașterea hermetică și gnostic. Da, ok. Să mă conectez la principiul hermetic de la Hermes sau de la cei din cunoașterea umană? Și cunoașterea umană și la hermetism.
Ok, cel care e hermetism de la Hermes presupune un canal de lumină și un întuneric. Principiile universului ăsta de dualitate, de lumină, de dimineață, de amiază, de seară, de noapte, de întuneric, ca și câmp întuneric, ca și cumva de unde se naște, presupune un sistem făcut bun pe un anumit plan de cunoaștere dacă vrei să experimentezi numai decât ca parte subliminală. Adică nu există bine și rău. Pur și simplu, dacă vrei să experimentezi acolo, este o opțiune. Poate fi intensă, foarte intensă, ca într-un purgatoriu, ca mori și te naști de atât de multe ori, încât devii într-adevăr altceva. Alegi să canalizezi în tine acea frecvență foarte intensă care nu este a ta, ci a forțelor care au făcut constructul. De asta e elementul de inițiere. E foarte intens. Da, devii luminos, ai parte și din înțelepciunea celorlalți dinaintea ta. Nu l-are și cum recomanda. Mă, dacă ești puțin sadic. Iar celălalt primit de aici, a primit raportându-mă la sistemul uman, hermetic. Ok, de câteva milenii s-a transformat. Nu, acum ești cam hibridizat dacă urmezi sistemul respectiv, dar e la fel și cu celălalt de mai înainte. Dar aici e raportat la pământ. Te vinzi pe doi bani și îți văd dacă într-adevăr te transformi în aur. Te transformi într-un bănuț de aur pentru o altă entitate, care este dat la schimb pe altă planetă. Ești un pion. Ești un pion mai Mhm. important. Da, este, adică la nivel de planetă aduni ceva informație, adică ajungi să fii aur, dar la nivel mai înalt nu se merită. Poți să aduni dintr-un sistem informațiile de care ai nevoie și să pleci mai departe. Ce rol joacă suferința ca agent catalitic în procesul de coace a egoului și cum accelerezi conștient fără a te distruge? Dacă suferi, înseamnă că ai o credință falsă, ai ceva care nu e a tău. Pur și simplu trebuie să te detașezi de el ca să nu aibă suferință. Um, mm, Dacă vrei, poți să explic mai multe sau poți fi doar atât mai concentrat. Dacă poți explica un pic mai Detaliat? Ok, atunci mai pentru repet a încă o dată percepe. întrebarea. Mhm. Ce rol joacă suferința ca agent catalitic în procesul de coacere a egoului și cum o accelerezi conștient fără a te distruge? Ok, ca program de ce a fost implementat suferința ca un act necesar de transformare, cumva
Putem să vedem cum e o cameră de ardere pe cărbune sau o cameră de ardere pe alt material mult mai, cum se cheamă, mai verde, pe program verde. Um, ți s-a pus programul că să folosești cărbuni din cauza că părinții tăi au folosit cărbuni și societatea întreagă folosește cărbuni, dar de fapt ai variante, este opțional, nu trebuie să suferi. E un program dat, suferința, implementat, tocmai ca acea ardere să facă în favoarea lor. Toți anii ăia în care tu plângi după o persoană, din cauza că nu înțelegi aspectele morții, se duc, acea energie din acei ani se duc spre sistem, spre menținerea dualității, spre menținerea programelor karmatice. Se face un resentiment, o energie din care tu, în altă viață, iei programe, îți sunt transferate, ai punți făcute și pe urmă ți este spus că trebuie să plătești sau trebuie să ți se dea de atunci. Suferința este un program impus. În momentul în care nu este suferință, adică nu mai ai programul, nu mai ai credința falsă, adică, de exemplu, înțelegi ce este moartea, că este o transformare, pur și simplu ieși din și înțelegi la nivel că știi, este realitate în tine, atunci nu mai ai niciun hook, adică nicio credință, nu mai ești în sistem și te eliberezi și pe tine și pe ceilalți. Și nu mai este suferință, pur și simplu este înțelegere. Iar ego aici a făcut de ei, în acest caz, ar fi ca un cuier cu mai multe brațe, mânuțe, și tot timpul pot molești în acele mânuțe, bucuri, cârlige. De asta, scuze, Da, aici da, da. ego lucrează mai mult cu anumite entități, Mhm, mhm. portale, un mecanism cuantic făcut de ei. Pare la început sofisticat și greu de înțeles, dar odată ce faci ceva, o desprindere odată, două ori, trei ori, prinzi, simți cum este și o faci pe urmă în mod voluntar și stăpânești sistemul. Moartea, programul morții spirituale a ego-ului este parțial adevărat, cumva, da, îți spune adevărul în față că nu trebuie să fii prins prin ego, tocmai ca să fii prins ego. Îți dă o parte a monedii, dar nu cealaltă pe cealaltă. Descrie geometria sacră a iertării de sine și cum dizolvă aceasta ancurile vinovăției. Stai, mă, dacă există într-adevăr un mecanism, o geometrie. Mhm, mhm. Ah, ok, să nu râzi de mine sau să nu te superi pe mine. Nu, nu. A venit un șotron. Joc. Șotron. Mecanismul este un joc. În sens că nu există iertare de sine. Ah, nu există iertare, fiindcă nu ai greșit cu nimic de la bun început. Există doar iluzia greșelii, a răului. Um, Există și doar atunci, experiența, nu există greșeala. da, tu aici, prin câmpul emoțional, îi dai tot felul de nuanțe și tot felul... Bineînțeles, o sună urât din partea mea cumva să spun pentru cel care este într-o anumită suferință în momentul de față, dar privit dintr-un punct de observator mai sus, pe alt plan, totul este un joc. Partea subliminală se joacă, experimentează. Iertarea
ca să te ierți, într-adevăr, pe un anumit plan, funcționează la început, ca mecanism. Să te mângâi pe umeri, să zică mă iert, să mă cuprind, să înțeleg, să mă accept. Dar următorul pas este să înțelegi că ești desprins de toate astea, că nu sunt greșeli, că este un mecanism. Iar să ierți pe cineva presupune vinovăție, presupune partea opusă. Adică poate să încerce fiecare să vadă ce simte înăuntru când spune mă iert, accept, fiindcă, fiindcă, de exemplu, tu poți să ai anumită conștientizare pe un anumit plan, să fie ancorată în sursă. Dar, de exemplu, piciorul sau călcăiul tău sau genunchiul tău, poate că e pe un alt plan, mai de dezvoltare mai mic și atunci el are nevoie de iertare. Fiindcă tu ești în De sine mângâiere, un spui. univers, da, da, da. Și atunci poți să încerci să verifici așa tot felul, gen, mă ierți, să vezi unde simți ca tensiune ce trebuie eliberată, alchimizată, fiindcă și tu ești o ființă multidimensională și atunci bucăți din tine pe un anumit nivel, dar dacă ai imaginea de ansamblu, poți să înțelegi că de fapt e un mecanism și iertarea și totul e un joc. Cum se folosește respirația conștientă pentru a crea o punte energetică peste abisul dintre sinele inferior și sinele superior, ocolind filtrul egoic? Acum făceam lucrul ăsta să văd cum se întâmplă. Ok. E pe bază de intenție. Momentul în care cumva ego se desfințează, tu ești o flacără, nu desfințează, se mulează pe celălalt câmp al tău și devii o flacără total în funcție de respirație. Te extinzi și te unești, te aprofundezi, te scufunzi în sinele superior. Pe mai multe planuri acționezi cumva. În tine, pe lângă tine și cum folosești respirația în funcție de intenție. Care este metoda de lucru direct cu umbra pentru a extrage seva vitală și a o reîntoarce în circuitul conștiinței? Mm. Ok, ca răspuns vine informația să primești întunericul direct în ochi, să sufleci mânecile și te apuci de treabă, să iei taurul de coarne, să te duci unii groapa cea mai adâncă, unii noroiul cel mai mare. Calea directă ar fi cea mai simplă și cea mai sigură. Calea directă pentru partea ta subliminală, cumva. Mm. Cumva, dacă nu te duci direct, înseamnă că mai ai încă ceva de lucrat, Mhm, mhm. ai o rezistență pe undeva. Cum se manifestă procesul alchimic cunoscut ca sublimatio în psihic. Sublimatio. Sublimatio. Sublimatio.
Ok, răspunsul vine ca un dirijor, ca un arc dirijor. Cum ridici vibrația unui gând egoic dens, precum gelozia, la o stare neutră de informație? Ca exemplu. Cel mai simplu ar fi prin comandă directă. În sensul că, bine, de aici depinde de nivelul fiecare a conștiinței, dar cel mai simplu ar fi prin comandă directă, adică tu gelozie stop, nu ai ce căuta aici, ridici vibrația, totul prin intenție, e ca o comandă, ai un Mhm, mhm. aparat. Mm, Ridici vibrația, vreau să acționez așa, cu claritate, cu discernământ, Îți să fii asculți mereu ca acel observator. dirijor, da? Da. Care este practica esențială pentru a dizolva nodul energetic din plexul solar care leagă senzația de sine de emoțiile de control și dominare? Adică, aici văd mai mult ca răspuns că sunt niște lucruri venite de pe arbore. Dacă ai așa ceva, programe de la strămoși, din copilărie, și că trebuie să lucrezi pe acele programe, eliberări, tăieri. Cumva, conștientizarea, ce vreau să spun e că nu că există o singură cale de iluminare, conștientizarea. Da, există așa una, dar poate veni sub diferite forme. Dacă pentru cineva înțelege, este pe un anumit plan care rezonează cu un psiholog, atunci se ducă la psiholog, eliberează acel ceva care are nevoie din punct de vedere psihologic să fie eliberat. Adică partea subliminală știe unde să trimită de obicei, dacă este realizată problema și este construită dorința de eliberare, o să-l direcționezi exact. Dar dacă încă este în câmpul de a amplifica acea stare, nu o să vadă rezultatul, calea, nu, până nu are de la sine dorința de a elibera, a conștientiza. Și atunci aici se face calea de rezolvare. Care este metoda de ucidere a dragonului, fără a folosi sabia, ci oglinda? Ce să-l stăpânești, într-un fel. Fiindcă, pe de o parte, realizez că acel dragon sunt forțele de aici, și că nu că n-are rost să te pui cu ele sunt ei cu treaba lor, tu cu treaba ta, și atunci nu lași în câmpul tău. Stăpânești numai vină în câmpul tău, în realitatea ta, în viața ta. Dacă îl arzi, ok, îl arzi din câmpul tău, dar nu din celorlalți. Și tu stai frumos într-o bilă albă, într-o realitate plină de lumină, Mhm. și ceilalți pot să suferi lângă tine și să zic că ești nepăsător. Um, da, e râsul plânsul. Dar, în schimb, cumva, dacă îl stăpânești,
în sensul că tu ești conștient de ele, dar nu-l lași în câmpul tău, atunci poți să te conectezi și să lași energia în legăturile cu alții să treacă și prin viața ta, adică poți să stabilești relații cu oameni diferiți. Adică acum am și eu răspunsuri la cum să îmi construiesc relații mai ușor. Mhm. Că eu și eu ardeam tot și stăteam frumos într-o bulă de lumină. Mm. Cum funcționează oglinda conștientizării? Sub ce formă de oglindă? În ce sens? Că în întrebarea asta chiar vine o oglindă. Metafora a ce? Um, a realității din fața ta, Mhm. ce exteriorul tău, cum vezi, ca să știi că ce lucrezi. Când vezi adevăr? Uh, nu, când vezi ce crezi a fi adevărat. Cumva, în realitatea asta fizică, um, ci ce crezi că e adevărat, aia o să ai mai mult în viața ta. O oglindă, de exemplu, a credinței tale că totul îți merge rău, o să ai situații în care îți merge rău ca să-ți consolidezi acea credință. Bineînțeles că, pe de o parte, sistemul, oglinda, este foarte general, adică scriptul, scenariul mare, este făcut de entități, că te naști într-o societate, că ai atâția frați, este război, nu este război, ce credințe sunt. Ai scenariu mare, dar și poți să atragi în funcție de ce setări ai sau ce credințe ai date sau impuse de tine. Cum funcționează oglinda, ei să-ți arate într-adevăr că ceva este în neregulă. Până când ai să întâmpini acele situații, să reperi că, să realizezi că îți este o situație dată, că ai o credință falsă, adică ai cancerul respectiv din cauza că ai o emoție nerezolvată acolo, n-ai înțeles un anumit aspect. Îți este o oglindă din cauza că n-ai înțeles ceva. Există un punct de cotitură sau un salt cuantic unde ego-ul capitulează brusc și devine servitor, nu dușman. Am, în realitatea asta, Da, în fizicalitate. Păi în funcție de conștiința ta, de nivelul tău de conștientizare. Ca el să capituleze brusc, nu. nu. E în strângă legătură cu dorințele tale, cu filtrele tale. Îți arată exact nivelul la care ești. Vreau să zic că nu se poate atinge, da? Capitulează brusc dacă ai tu un nivel de conștientizare mare. Um, ok, Un mai salt este, cuantic, da? da, În mai este și conștientizare. cazul în care, de exemplu, că sunt anumite persoane care pot să iei de pe alte persoane în înțelegerea sau acelei energii de pe tine. Și atunci să simți că capitulează, dar de fapt totul e o conștientizare, un ajutor, dar nu ego face asta. O să fie în sincron cu conștientizarea ta pe același plan.
percepe un maestru cu ego-ul integrat și transparent, un om obișnuit, aflat sub tirania propriului ego? Ce vede? El se vede. Se vede pe el la început. Recunoaște Mhm, mhm. aspectele realității. În acel moment, acel maestru e deja cumva acționează din punct de vedere al sursei, că tot este o sursă, tot ce e în jurul tău ești tu și invers. Cum arată, din perspectiva telepatică, un moment de prezență pură în câmpul unei persoane care a lucrat activ? Alchimie. Alchimia. Noțiunea de alchimie de până în 1700 sau alchimia în general de transformare a Alchimia, energiilor. alchimizarea egoului, Ah, ok, ok. procesul de transformare. Da. Ok, ca o flacă mare cu mai multe flăcări. Arată. E ca un foc care vorbește. Așa. Mhm. Care este noul rol al minții după ce egoul nu mai este la cramă, la cârmă? Oi. Mm, ok, deci când ego nu mai este la cărmă. Ok. Ai... De atunci cine este la cărmă? Are să fie partea subliminală sau în ce situație? Când e sufletul la cărmă? Partea subliminală. Partea subliminală, ok. Atunci este un vas care se duce peste tot, oriunde, uh, prin orice pereți de orice fel de materie, depășește orice granițe. Fiindcă e momentul în care o integrat, nu că o integrat, o pus în celălalt câmp al său, ego cumva, și-o transformat nava, și-o optimizat-o, și-o pregătit-o pentru altceva, pentru a ieși din toate câmpurile. Va deveni mintea un simplu instrument telepatic de rezonanță? Depinde pe ce plan, în ce viitor. Nu total, parțial. Adică este deja pe un anumit plan, nivel, ca instrument de rezonanță folosit. Și este cuantic, totul interconectat, mințile noastre, totul. Dar conștient de către noi parțial. Care este următoarea etapă evolutivă pentru omenire colectiv dacă masa critică de oameni alchimizează structura egoică de separare? Ok. Um, ar, n-ar mai fi din câmpul mental,
ci din câmpul emoțional, conectarea. De asta, cumva, se simte într-un fel răspunsul de către toți, adică cei care lasă la o parte cele 8 ore de muncă de la birou și simt nevoia de a se conecta într-o comunitate, tocmai din cauza că au făcut pasul ăsta, să se simte cumva în în egregorul umanității, un pas de a se duce într-o altă direcție, de a se conecta cu natura. Mulți iau credința asta ca fiind a lor, nevoia asta de a lor, sau ei aleg să o aducă la suprafață și să o facă viață, să o materializeze ca viață a lor, ca direcție a lor. Dar, de fapt, este un pas evolutiv. Um, Ei se duc din cauza că nu știu, ei doar simt nevoia și atunci se duc, se orientează spre o societate, comunitate cu natura, nu hipios, ci cei care se duc mai mult în natură, se desprind cumva de oraș. Dar nu asta ar fi soluția, ci cumva, că ai zis că cum urmează să fie dacă ar face integrarea PASO, o hibridizare între nu ar mai fi joburile, multe dintre joburile pe care le avem, ar fi, nu utopie, o combinație dintre oraș și natură, ar fi foarte multe locuri de muncă, sau nu că locuri, ce ai face tu din inițiativă proprie pentru dezvoltarea ta și a umanității, ar, ar dispărea gunoaiele, gunoierii, consumul excesiv. Am- Cam 70 și ceva la sută dintre joburi ar dispărea, dar fi date pe AI, robotizate, automatizate. Și oamenii ar fi în comuniune cu natura, într-un fel. Există așa civilizații cu așa societăți, cu așa nivel de conștientizare? Informația vine că pe Neptun. Iar la noi, ca țară, avem un hibrid din Singapore, și sunt anumite proiecte de prin Arabia, se încearcă Mhm. posibilități. Care este pâinea și apa zilnică pentru a menține structura egoică purificată și pentru a preveni recristalizarea vechilor tipare? Ancorarea mereu în partea sinei, în sursă. Mhm. Adică e o muncă colosală pe care o faci să-ți ancorezi fiecare aspect. Odată ce ai terminat să ancorezi, o să vină următorul plan sau o să dorești tu să aprofundezi. Mereu setezi. La început pare o muncă colosală, te ancorezi, controlezi gândurile, spui, stabilești ce relații vrei să faci cu altul, să ai cu colega de muncă, să fii pe o situație de armonie, nu pe conflict. Poate părea ceva foarte masiv la început, dar devine mai ușor. Trebuie un an, doi, trei de muncă intensă din mental.
Așa. Și acum, la final, dincolo de toate metodele și hărțile, care este adevărul suprem despre ego pe care conștiința sursă vrea să-l transmită acum, în acest moment, celui care primește această informație? Ok, spune că nimic nu este imposibil, că trebuie doar să îți dorești, gen, și se întâmplă. Până și cu ego, cu toate oglinzile, într-un fel poate fi distractiv. Ok, ea mai zice că e opțional dacă vrem să integrăm sau nu, dacă vrem să lăsăm sau nu lucrurile așa și să le reluăm peste milenii sau eoni. Pot să fie luate de altcineva, ca niște de jucării, cumva. E un spațiu de joacă comun. Cristina, formez la 3 o sferă din vibrația sursei primordiale, informată cu toate rezultatele din această sesiune de investigație, pe Da. care vreau să o răspândesc peste tot, să fie ca informații și pentru cei care nu vor vizualiza această sesiune, dar vor avea la nivel subtil această informație. 1, 2 și 3 și la 3 o răspândesc. 1, 2 și 3, mai formez o dată. 1, 2, 3, o expediez. 1, 2, 3, mai formez încă 1, 1, 2, 3 și la final încă o dată o expediez. 1, 2 și 3. Știi ce a sărit? A sărit foarte multe portale din adâncurile iadului, ca zic așa, din peșteri o la foc, foarte multe lucruri, portale de-a lor. Cristina, am ajuns la finele sesiunii. Acum, la 3, ne deconectăm de la tot și la toate canalele informaționale la care am fost conectați, ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energetiza la maximum. 1, 2 și 3. Acum pregătește servit treptat, în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 până la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai Sunt înnecat. revenit! Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare, dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei.
al cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!